Bună ziua, stimați telespectatori, și vă mulțumesc că sunteți din nou alături de emisiunea Dinamica Economiei. Recent, Institutul Național de Statistică a dat publicității datele economice referitoare la trimestrul 3. Spre nefericirea noastră, economia nu mai duduie de mult. Dacă în trimestrul 1 și 2 creșterea economică a fost mai mult simbolică, în trimestrul 3 nu mai putem vorbi de creștere economică, deși politicienii noștri încearcă să ne îmbrobodească cu un limbaj neadecvat realităților economice, în sensul că ei vorbesc de o recesiune tehnică. În realitate avem de-a face cu o recesiune economică să dea, iar la nivelul trimestrului 3 s-a înregistrat un regres economic care a influențat și creșterea economică din trimestrul 1 și 2, așa că pe primele 9 luni ale anului 2012 mai putem vorbi de o creștere economică de 0,2%. O creștere economică care în trimestrul 4 s-ar putea să dispară și să vorbim la sfârșit de an de o recesiune economică, de o descreștere economică de până la 0,5%. Se spune de către politicieni, chiar declarația premierului Ponta, că această descreștere, această recesiune economică ar fi fost determinată de rezultatele din agricultură cauzate de seceta din vară. Numai că ponderea agriculturii românești în formarea PIB-ului este de ajuns de mică și influențele sunt foarte reduse. În realitate, pierderea economică, recesiunea, a fost generată de tăierea fondurilor pentru investiții, ceea ce a generat o creștere a șomajului și în același timp dezvoltarea din punct de vedere economic a țării, fiind blocate principalele investiții, mai ales investițiile în infrastructură. Dar cât de mari au fost efectele din agricultura românească asupra PIB-ului în trimestrul 3, cât de mari au fost efectele secetei din vară și cum a afectat această secetă dezvoltarea agriculturii românești văzută de specialiștii din domeniu, vă voi prezenta în reportajul de față. Am ales ca subiect dezvoltarea activităților zootehnice și, cum era firesc, a trebuit să mă orientez spre o persoană reprezentativă la nivel de județ în acest domeniu și cum în cadrul zootehniei botoșănene s-a înființat o asociație a crescătorilor de animale, am căutat să iau legătura cu președintele acestei asociații și în același timp să avem un dialog. Președintele asociației este domnul inginer zootehnist Viorel Marociuco, iar pe dumnealui am reușit să îl găsesc la ferma proprie din localitatea Guloaia, comuna Dângeni. Domnul inginer, bună ziua și vă mulțumesc că ați acceptat invitația la Dinamica emisiunii. Bună ziua și eu vă mulțumesc că ați venit în această fermă, în zona Dângeniului, Guloaia vechea, vechiul Iase Dângeni, care mai are câteva grajduri aici, care au reușit, în care am reușit să le modernizez și să am un efectiv de aproape 200 capete de bovini. Domnul inginer, haideți să începem dialogul nostru în calitatea dumneavoastră de președinte al Asociației Crescătorilor de Animale. Cum se numește corect asociația asta și când a luat ea ființă? Asociația noastră a luat ființă în 2002 și este Asociația Marilor Fermieri din Botoșani. Numele este Asociația Crescătorilor de Tauvin din Bovilact, asociație care
este reprezentativă la nivel național, fiind membru fondator al Federației Crescătorului Taurinii de la Târgu Mureș, cu sediu în Târgu Mureș. Domnul inginer, cam câți membri aveți în asociația asta și cam ce efective de animale ați putea reprezenta? Deci în această asociație, ca și membri, nu sunt mulți, pentru că în general sunt fermieri cu peste 10-20 de capete. Deci avem în jur de 420 de membri asociați și în jur de 18.000 de capete de bovini. E mult, e puțin în raport cu întreg efectivul la nivel de județ? Este puțin zis, pentru că 60-70% din efectivele de taurini din județ o dețin cei cu 1 până la 3 vaci, după cum știți. Deci noi, când am înființat această asociație, această asociație este a fermierilor mai mari. Ceilalți mici, mai există o asociație care este la nivel județean și a fost înființată prin 1995. Cu ce îi ajutați dumneavoastră pe membrii asociației? Care este obiectivul de activitate al asociației? În primul și în primul rând, noi reprezentăm peste tot la nivel național. Deci noi suntem prin membrii fondatori acestei asociații, ținem legătura cu fermierii, îi facem consultanță și plus de aceea încercăm să informăm de tot ceea ce se întâmplă la nivel național și internațional legat de creșterea taurinilor. Aveți vreo relație de colaborare în plan județean cu instituția Direcției Agricole, cu prefectura, cu cine vă așezați la masa dialogului? În general, noi încercăm să am făcut o colaborare cu consultanța agricolă, cu direcția agricolă și ori de câte ori avem nevoie și nu suntem la curent cu toate evenimentele zilnice, cerem ajutor acestor instituții. Cu APEA în ce raporturi vă găsiți? Cu APEA, în general, raporturi stricte de, vă dați seama, fiecare fermier își depune acele liste, își merge acolo pentru a-și lua, subvențiile, da, în general. În rest, ei nu colaborează cu noi. Haideți să revenim la afacerea dumneavoastră, la ferma dumneavoastră. Dumneavoastră aveți o bogată experiență în domeniul zootehnic, ați activat și în cadrul fermii de vaci de la Trușești, mai exact de la Băicenii Durnești, ați fost în muncii de răspundere înainte în cadrul CAP-ului sau a trustului agricol a IASE-ului, dacă nu mă înșel. Deci experiența pe care ați acumulat-o vă permite să rostiți idei, sfaturi, să dați sfaturi avizate din experiența acumulată de-a lungul timpului. În cadrul fermei dumneavoastră spuneați că aveți vreo 200 de capete. Cum reușiți să vă descurcați cu furajele? Pentru că imajul public, din câte se cunoaște, potrivit normelor europene, a fost acum predat asociațiilor crescătorilor de animale spre administrare și folosință, iar fermierii mari, așa cum sunteți dumneavoastră, se pare că trebuie să vă descurcați pe cont propriu cu furajarea. Sau cum procedați? Deci, dacă ne referim la furajarea acestor animale referitor la acele pajiști și pășuni, deci toți fermierii mari și-au achiziționat pășuni sau prin concesiunii cu primăriile mai puțin, concesiunii la ADS și prin contracte de arendă a
multor... De la cetățeni, la persoane fizice. Persoane fizice. Legat de pășunea de la primărie, pășunea la primărie, în general, este folosită de către mici fermieri, cei până 1-3 vaci și cei cu ovinele. Deci fermierii mari niciodată nu reușesc să obțină de la primărie aceste pășuni. Vreau să spun că cei care sunt adevărați fermieri și care, spre exemplu, fac lapte sau chiar și carne, și animalele sunt ținute în stabulații, deci în stabulații, nici de cum pe pășuni. Deci noi la o vacă de lapte trebuie să-i asigurăm o furajare, o rețetă completă și o furajare completă cu proteine, premixuri și cu, în general, rația este formată din 70-80% siloz, 10-15% fibroase și restul concentrate. Domnul inginer, majoritatea crescătorilor de animale se plângă, domnule, am organizat fermă, am inițiat activități din astea economice cu gândul, cu ideea că voi avea o rentabilitate economică și voi reuși să păstrezi o afacere unde să creezi și locuri de muncă. Dar, din păcate, toți acești crescători de animale se plâng că nu le este plătită munca prin laptele pe care îl predau la procesatori. Dumneavoastră, care aveți o fermă de ajuns de mărișoară la 200 de capete, e o fermă, aș zice eu, nu mă pricep prea bine, dar de grad mijlociu la nivel de județ. Cum reușiți să acoperiți cheltuielile? Totuși, la 200 de vaci sunt cheltuieli de ajuns de substanțiale. Deci, dacă ne referim la vaca de lapte, în primul și în primul rând, noi trebuie să avem, să pornim de la genetică. Dacă avem animale de performanță care dau producții mari de lapte, apoi trebuie să ne gândim la adăpost, modernizarea adăposturilor, să fie la standarde europene și apoi să avem o furajare completă. Adevărat, în acest an furajele au fost obținute mult mai scump și mult mai greu comparativ cu ceilalți ani. Însă, având o tehnologie bună, bine pusă la punct, reușești să obții un minim de profit. Deci, în acest an, profitul este cam la zero. Dar să zicem că au fost și ani mai buni, cum au fost anul trecut, acum 2 ani, unde am obținut și un profit destul de substanțial. Dar dumneavoastră cum valorificați laptele? Pentru că am înțeles că nu îl procesați. Da, noi în general fermierii nu procesăm acest lapte. Noi îl livrăm la procesatori care vin din alte județe, pentru că la nivelul județului Botoșani prețurile pe care le cerem noi în general și care să ne acopere prețuri de cost nu reușim să le obținem și atunci lucrăm cu firme de la Suceava, spre exemplu eu de 7 ani de zile livrez lapte la SC Bucovina Botoșani, am mai venit în zonă Alba Lactu, am mai venit Rarău, Dorna și deci am reușit să facem o concurență. Cei ce au lapte conform, lapte bun, au un preț, nu să zicem că destul de mare, dar care acoperă prețul de cost. Să înțeleg că domnul Solomonescu, Lacto Solomonescu, care e la vreo 20 de kilometri de aici, a cam fost eliminat de pe piață de suceveni. Da, deci domnul Solomonescu, da, dă un preț și în general are lapte, dar cred că din lapte din colectură. Nu știu exact de unde aduce lapte. Da, dar mai e problema asta și pentru procesator, domnul inginer, ca să vină de la Suceava să ia laptele de la dumneavoastră, cheltuielile de transport sunt de ajuns de mari. Probabil că mai sunt și alte ferme de la care colectează sau cum îți iei organizați? Deci vreau să vă spun că noi la nivelul județului, în partea de sud a județului, am înființat o cooperativă la Trușești, cu sediul la Trușești, unde ne-am asociat mai mulți fermieri și încercăm, funcționează de vreo 2-3 luni și încercăm să vindem laptele împreună. Deci una să vinzi o tonă jumate, 2 tone de lapte și alta să vinzi 10 tone de lapte. Deci noi în momentul când mergem la negocieri, altfel, obținem altfel de prețuri comparativ cu cei cu producții mici. Plus de asta,
tot ce cumpărăm, deci toate inputurile care avem, motorină, erbicide, cereale, furaje și tot ce este, trece prin cooperativă și negociem la un preț destul de bun. Deci cumpărăm mai ieftin și vindem mai scump. De fapt, asta a fost când am vrut să înființăm acea cooperativă. Cooperativa are personalitate juridică? Câți membri sunteți sau câți membri sunteți fondatori și acum dacă v-ați mai mulțit? Adică dacă a avut ecou inițiativa dumneavoastră? Vreau să spun că această cooperativă am înființat-o foarte greu. Suntem 7 membri fondatori în momentul de față. Deocamdată funcționăm cu acești membri fondatori, ceilalți deja avem cerințe să intre în cooperativă, dar fiind la sfârșit de an încercăm să trecem cu, să începem cu anul viitor, pentru că și la noi sunt niște probleme de cotă de lapte care trebuie introdus, deci faci cumpărători de lapte și mai este o perioadă de sfârșit de an pe care noi încercăm să începem activitatea începând cu anul următor. Da, cooperativa, având personalitate juridică, în condițiile astea desfășoară activități economice. Cum procedați? Activitatea dumneavoastră de la fermă trece prin, și prin activitatea cooperativei? Există o evidență contabilă la nivel de această cooperativă referitoare la venituri, cheltuieli, profit? Deci noi suntem la început, v-am spus, la început de drum, deci cooperativa funcționează de o lună, două, deci fiecare fermier încearcă să, deci vinde marfa la cooperativă, cooperativa are personalitate juridică, are salariați, aceia țin evidențele, toate evidențele și se întorc banii de la procesator la cooperativă și fiecare fermier își ia suma pe care o predat lapte. Deci nu avem nimic comun cu acea cooperativă. Da, cooperativa care ați inițiat-o dumneavoastră, sigur, în județ am mai întâlnit, de exemplu, cooperativa de legume și fructe de la Frumușica, condusă de domnul Arhip Titel. De obicei, când se rostește cuvântul cooperativă, gândul nostru fuge imediat spre vechile CAP-uri, spre vechile cooperative agricole de producție. Aceste noi forme de asociere din ziua de astăzi, de exemplu, cooperativa dumneavoastră, îi organizată pe alte baze decât vechile CAP-uri. Care e scopul înființării ei? Veți putea pătrunde pe piața europeană să exportați sau să importați cu anumite avantaje? Că înființarea acestei cooperative trebuie să aibă și un scop profitabil, nu? Scopul acestei cooperative este, în primul rând, să putem vinde scump și chiar să ieșim în afară. Deci noi am putea, prin această cooperativă, să facem și livrări de lapte în afară, deci dacă ne autorizăm. Și vreau să spun, această cooperativă funcționează ca o societate comercială, un SA, deci unii sunt mai mulți acționari și fiecare acționar are dreptul la un singur vot, indiferent cât produci de mult. Poți să producă și 5 tone de lapte și poți să producă și 100 de litri de lapte, are un singur vot în adunarea generală. La nivelul acestei cooperative există salariați care se ocupă exact ca într-o societate comercială. Da, v-am înțeles. Dar haideți să revenim un pic la activitatea fermei dumneavoastră. Din punct de vedere al guvernului, sunt acordate anumite subvenții pentru crescătorii de animale, apoi sunt subvențiile europene. Problema mea este dacă acești bani vin la timp la crescătorii de animale sau dacă mai vin. Referitor la cele subvenții, vreau să spun că în ultimii ani, dacă ne referim la subvenția pe teren, au fost date la timp și chiar, să zicem, anul trecut au fost mai repede, cu 2-3 luni de zile. Referitor la subvenția pe cap de animal, acea subvenție pe care o avem noi la bovină și ovină, în general vine mai târziu, dar avem o posibilitate de a ne face credite la bănci în baza unor adeverințe
substanțe pe care ne eliberează apia și deci în condițiile astea noi suportăm dobânda, dar ne luăm banii mai înainte. Având deci statul ne dă aceste subvenții în luna lui martie-aprilie din bugetul din anul următor. Deci, cu alte cuvinte, subvenția asta mai e jumulită și de către bănci, da? Dar n-aveți încotro. Da, stimați telespectatori, mulțumesc domnului inginer Viorel Marocco pentru că a acceptat acest interviu, iar pentru crescătorii de animale, pentru deținătorii de terenuri, ați văzut că necesitatea înființării cooperativelor, necesitatea asocierii este ceva stringent pentru economia noastră, pentru că altfel nu se pot realiza schimburi economice în plan european sau în plan național, nefiind atractive activitățile economice pe persoane individuale. Eu vă spun la revedere, ne întâlnim sâmbăta viitoare la ora 20.